Agenții economici din județul Neamț au o ofertă generoasă de locuri de muncă disponibile pentru această săptămână. Conform Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Neamț, cele mai multe dintre posturile vacante sunt la Piatra Neamț, unde se caută 182 de noi lucrători în cele mai diverse ocupații. La Roman sunt vacante 176 de locuri de muncă, iar în zona Târgu Neamț recrutările sunt subțiri și ar fi nevoie numai de 73 de noi lucrători. Pentru această săptămână, agenții economice au anunțat la AJOFM Neamț un număr de 430 de locuri de muncă vacante, în creștere față de săptămâna anterioară. Rămân cele mai multe la Piatra Neamț, număr de 182, urmat de zona Roman cu 176 de locuri de muncă vacante și zona Târgu Neamț cu 73. La Piatra Neamț ar fi nevoie de 14 asistenți medical generaliști, de 15 infirmiere și operatori vânzări prin telefon, de 10 îngrijitori spații verzi și 12 sudori. Oferta mai cuprinde casieri, electricieni, lucrători comerciali, patiseri, zugravi. La Roman se caută un agent de vânzări, un finisor tăitor lemn, 48 de confecționeri, prelucrători în industria textilă. Se mai caută 9 fierari betoniști, 5 dulgheri, 26 de muncitori necalificați în industria confecțiilor și 10 muncitori necalificați la demolarea clădirilor și ar mai putea găsi de lucru lucrătorii comerciali, tehnicienii, inginerii sau bucătarii. Zona Târgu Neamț este săracă în cererea de personal. Cele mai multe din ofertele existente sunt în industria confecțiilor, unde sunt libere 37 de locuri pentru muncitori necalificați. Angajatorii din zonă mai caută contabili, farmaciști, șoferi și mecanici. Ca diversitate pe zona Piatra Neamț se observă că cele mai multe sunt în domeniul serviciilor, iar pe zona Roman și Târgu Neamț cele mai multe locuri de muncă vacante sunt în domeniul confecțiilor. În județul Neamț, la sfârșitul lunii septembrie, va avea loc bursa locurilor de muncă.